Anul acesta a avut loc cea de-a 6-a ediție a premiilor Romania Green Building Council. Evenimentul a fost organizat cu scopul de a promova noi generații de clădiri verzi. Concurenții s-au luptat pentru categoriile: proiectul verde al anului, compania sustenabilă a anului, produsul inovativ al anului, furnizorul de servicii verzi al anului și inițiativa educațională din domeniul clădirilor verzi a anului. Categories Green Service Provider of the Year. This is to recognize all of our companies, whether they're architecture, engineers, project management, anything that's a service that contributes to the greening of the construction economy. Sunt director of building in România. Compania se ocupă de furnizează servicii de consultanță și evaluare atât în sistemul BRIAM cât și sistemul LEED, ca și realizări notabile în anul precedent. Pot menționa proiectul Doreasca Park, proiectul The Office în Cluj și proiectul Greengate din București. Este o firmă mică care tocmai e din... Da, înseamnă că m-am numit pe mine fiindcă eram cel mai înalt. Da, Geoterm, câștigătorul... pentru că împărtășim aceleași valori și ne regăsim, pentru sprijin și, de ce nu, poate că în viitor vom găsi prin intermediul dumneavoastră un investitor sau un dezvoltator vizionar care să dorească să fie alături de noi, să ducem mai departe ideea. The winner of Product of the Year goes to Rigetts Active Air. Suntem aici astă seară împreună cu colegul meu, Claudiu Butacu, care este președintele asociației, și cu Ioana Prudan, care se ocupă de toată partea de certificări. De ce este important? Pentru că locuința noastră își dorește să fie prima locuință certificată Living Green Challenge în Europa. Va fi de altfel certificată și Green Homes. Avem o colaborare excelentă cu RGBC de peste 4 ani, lucru pentru care vă mulțumim extraordinar de mult. De ce e important? De ce inițiativă educațională? Acum 4 ani am înțeles noi că un drum de 1000 de pași se începe cu câțiva pași, de atunci tot facem pași. Ne-am dat seama că un drum atât de lung îți trebuie prieteni alături de tine și în momentul actual avem peste 110 companii în proiectul nostru. O parte din companiile acestea sunt chiar aici prezente, o parte și câștigătoare mai devreme. Suntem peste 120 de studenți de la 5 universități din București, printre care construcție, arhitectură, politehnică, Universitatea din București, și filozofia noastră este că vrem să practicăm ceea ce învățăm în universități și vrem să practicăm împreună, să avem o abordare multidisciplinară. A fost vorba de franceză se cheamă workshop, care se referea la introduce idei verzi în spațiu public, în spațiu urban, în obiecte de mobilier urban și așa mai departe. Deci un atelier de idei extrem de interesant, pe care l-am observat, apreciat. The professors are just helping a little bit around, but it is a student initiative. And this is very important to be emphasized. Am vrut să construim o casă eficientă energetic cu un consum sub 50 de kWh pe metru pătrat pe an. Deci toate acestea sunt casa Solaris
și se pot, evident, sistemele de instalații porta pe orice arhitectură cu câteva condiții minime, da? Ca să folosească la maxim însoleierea și așa. And what was important for us to do was to take a project that otherwise would have been just an experiment and prove that it has a commercial value. And this is what we think that we have actually achieved with Amber Gardens. We are already in the sales process. It seems that it's going quite well. Câștigătorul este Amber Gardens. Este o onoare să fie nominalizat ca fiind proiectul anului, din punct de vedere GRI. Ceea ce este important pentru Stanska este faptul că pe întreaga perioada construcției și a designului a fost prioritatea noastră numărul 1, ca acest proiect să fie, de adevăratele, să spunem așa, un proiect verde. Mulțumesc!